Scot crap după crap, cât un ten mai bag în sac. Peștele pe vadă la trac, am sondat pe substrat, yeah. Dau lansat sau plantat, yeah. Pus nomen la cârlig, sigur o să-l sparg, yeah. Partidă de partid am exersat, strategii am învățat, am creat să fie totul balansat. Nadă premiu m-am băgat, te-l aduc din larg. Neața! Bă, nu știu dacă ați observat din filmare, dar am schimbat direcția de mers. Până acum mergeam din Călan la Baltaben, acum merg din Orăștie la Baltaben. Da, ăsta e și unul dintre motivele pentru care n-am mai postat. Știu, a fost urât din partea mea, mai ales că am încetat cu postatul și cu a fi activ în online chiar în momentul în care anunțasem giveaway-ul cu undița, cu lanseta Trabuco. Ce să zic, giveaway-ul rămâne în picioare. În următorul videoclip o să și postez câștigătorul. E gata, mi-am revenit, am rezolvat problemele. Acum mai dăm bătaie la pescuit. De acum înainte, până în iarnă, merem la pești. Și na, acum odată cu mutarea asta, poate o să putem să explorăm mai mult în județul Alba. Sunt pe acolo multe bălți frumoase. O să vedem ce o să fie. Dar cert e că am revenit în business. Cât e azi? 2 martie, după o zi după Mărțișor. E 7 fără 10 minute. Manu deja cred că mă așteaptă. Acum ce să facem? E drumul un pic mai lung. Aia e. Să aștepte. Bă, vă mulțumesc că ați fost alături de mine și în perioada asta în care am lipsit. Am tot văzut activitatea acolo pe canal. Înseamnă că ce fac nu fac chiar așa de rău. Și asta e o motivație să dăm înainte. Emanuelita. Ha? Hai. Am găsit făcut pe naș. Ce? Am mai văzut de 100 de ani. Hai. Păi cum? Pe acolo nu pe. N-am, că spate plin. Bagă-le, cred că scaun, nu? Sau cum le băgai prima dată? Așa. El are și căcilă de la Preston. Nu-mi trebuie. Na, mă. Nu-mi trebuie, am vrut să las țâpă, că ți-a prins alța, hai. Hai de pula mea, 2 bilete am pierdut pula. Unul am pierdut la un fault. Și unul pui și tu la faulturi, bă. Bă, omule, m-am mâncat în pulă, l-am ascultat pe Teo, că am vrut să pun în pula mea și îmi prindeam din el. Și unul nu știu la ce pula mea, la auto, ți-am zis la ce pula mea. Nu știu la ce fac pula mea. Cum să-l fac să-l pun așa? Unul deasupra, oricum. Așa că stă. Mă vezi că acolo, bă, mă să nu pice pe vârfurile mele, da? Să vedem, ai deschisă balta. Că nu-i nimeni, dubios. Sănătate, ne avem. Sănătate. Am venit la pești. No, bun, mersi, sănătate. Tot în regulă? Da. Da, hai. Așa să vii la pești, mă. Nu mă zici, vezi că am venit. Hai să vedem, unde e? Ia zi, Manu. Păi mișcarea aia ta, bă. Zi, unde mâncă peștele azi? În apă? La subsol. Nu se pune aici. Pe 2? Hai, tu te pui pe 2. Ah, ăsta e unul, da, corect.
Nu. Așa să fie. M-aș fi dus o țără mai către mijloc. Hai, 2 și 3. Dar pentru ce să mă duc mai încolo? Acum trebuie să căutăm mâl. Păi nu, că mălul căutai în decembrie, mă. În ianuarie. Da, așa că nu Nu te văd acum cum s-a încălzit. No, bun, ne apucăm de despachetat și dăm bătaie. Și pentru că mi-ați atras atenția, uitați ce face băiatul vostru acum. Uitați aici. Vedeți ce e ăsta? Ia uite-l. Gata. No more stoppers. Numai că mi s-o băga firul pe la mama supărării pe aici, trebuie să văd cum o dezgăț. Facem nada, steleții. Betamix, ca de obicei, și dăm la o aftere hooking. Opa. Steleți de 4, combinați cu reste din astea de 2 ce mai am. O să facem curcubeu. Curcubeu la peștișori, uite, și verde, și roșu, și negru, și galben. Nu? Când îi amestec, eu prefer să bag, să-i umectez doar ăia de 4, mai bine, după care să-i amestec cu din ăștia de 2 uscați. Și atunci o să se umecteze. Bine, încă nu se leagă, dar lăsăm să-și tragă apă. Dacă mai e cazul, mai punem cu pufuitoarea aia. Da, așa îmi place, așa, nu știu, așa am văzut că mi-a să mie cel mai bine. Acum să alegem și ceva oaftere de sezon. Nu știu, ori astea Tutti Frutti, pentru că am făcut și mixul de Tutti Frutti. Ori cu porumb nu dau acum. Stai așa că nu la găsesc. Sau asta. Asta merg foarte bine. Căpșună și miere. Numai că sunt mari de 7, trebuie să dau cu celelalte de 5 pe vreme din asta. Dar vedem, ne hotărâm. Da, domnul, nu te supăra. Yes, of course. Opa! Opa! Opa, Penelopa! Mai știm să prindem pește, știm? Nici nu mai știu să folosesc camera, ba, filmează, e bine. E bine! Trebuie să le lansez mai încolo, că deja la tine în stand. Dai micuț. Oh, așa. Opa, stai că stropesc tot pe acolo. Nu? Ha? Uitați că l-ai prins pe ea. S-auzi leșinați acum. Primul drill din 2025. Frâna? Cărășel, hă? Hai, crap. Crap, uite tare mustățile. Aici, la ticu.
Taci, mă, până mi intru în mână, mă. Dă-ți bagea ta de vină. Oh, așa. Ce, mă, acum mi se scuză neîndemânarea. Plata. Hai să facem o pozică la prima captură, mă. Mai intra și la Manu. Dar trag. Trag de zici că cu spatele. Așa, mă, să băga sângă, vezi? Ăștia tresați, mă. Frumușel! Păi da. Se pune acolo. Stai că mă agățai cu firul de cap. Iată. Cum trebuie să spunem? Prima bestie. Făinuț, făinuț. De ce trebuie să prind unul mai mare, nu? Jucăm ștafeta. Da, mă. Sunt un pic leșinați. Acum, după hibernare. Aici îmi bate soarele în ochi. Am tot avut rateuri. Ei trag, se vede că vor, dar nu prea pot. S-a morțiți, mă. Dar nu știu cum naiba, de anul trecut pe iarnă, nu știu ce am rupt. Asta nu schițează nimic. Anul trecut îi rupeam, nu știu ce... De ce sunt așa de... Le-a trecut efectul antibioticelor, nu? Hai că e ceva și de asta. Hai, bă, nu vrei să te eliberezi. Tic. Bravo, bă. A fost mare tare, mă. Da, dacă nu mănâncă cu poftă, dacă nu se agață tare, se agață numai așa superficial și când se încoardă un pic, îi scapi. Avem cârlige de 12. Trebuie cârlige de la mici. Păi cât de mici? 12, de 14. Păi eu de 12 am. Eu la tâmpa o băgat 8 tone. Da? Și unde-s? Unde-s? Păi știi, acoperiți cu apa. Degeaba, mă, la tâmpa n-am prins niciodată să mă piciorul. Ce n-ai prins? N-ai fost, nu zic că ai fost să-i prins. Atunci am stat 24 de ore peste noapte și am prins un pește. Și tu N-ai fost doi? cu mine, n-ai prins. Atunci am stat peste noapte, nu mai știi? După ai fost cu Rareș, amândoi. I-ați prins amândoi de v-au prins ploaia sau ce ați făcut atunci? Nu. Nu mai știu, dar... E prea mare balta, mă. E mare balta și nu-i pește. Nu e mare, frate, mai mare ca asta țara, așa-i? E mai mare cu mult. Dar... Mi se pare greu de prins pește acolo. Acolo e piatră. Aici e mult. Hai să mâncăm un biscuit, Dar de ce ți se pare greu? Fiindcă acum o băga mai mulți. Acum la cât e 8 tone și se prinde. O prinde, nu știu dacă se prinde și pe lapte de chicken release. Ce? Cum zici tu? Chicken release. Yeah. Chicken release. Azi zic catch and release.
Dar să-mi arăți că știi și aia, Da, bravo, mă, zic cum vrea eu. Nu? Mai știu niște biscuiți. Ca să Iau. plătiți. Eu. Uite, Valeruț. Ia că-i plătit. Când vezi băta să fugi. Să ai presiune în bută. Să ai presiune în botă. Bă, da. Nu, neamțule, dacă te uiți la clip, vezi, ai urmăritori și pe la Călan. Și altceva? Cum ai viața ta? Cum ai viața ta? Ce faci atunci când nu mănâncă peștele? Ia da, oameni. Bățu. Nu am dat încă, dar îl dau la clipul următor. Nici nu am dat. Că n-am mai avut timp să fac extragerea. Nu am. Nu merg acum E acasă. țiplă, e nou-nouț, băgat în hustă, tot ce trebuie. Ai dat cu limbă pe el. Așa să aibă noroc oameni. Ia ce fac, mă, dau cu parașuta. Fac extragerea și îl dau. Fac extragerea și îl dau. Păi fă vracă, de când așteaptă. S-au scăzut și urmăritorii, cred că. Hai că am prins un crab și 2 crășei. Bă, când intră soarele e un frig, vai de mine. Nici nu cred că mai stăm foarte mult. Că nici nu prea mănâncă. Și nu știu, mi-a intrat așa un frig în mine de... Vedem ce a fi. Oh. Da. Și momentul așteptat. Le dăm pe pică. Și o tulim acasă. Măcar v-am prezentat un peștișor astăzi. Un peștișor. Dar mai revenim, ne întoarcem. Ne apucăm de strâns, apucăm tot în limuzină. Ce zici? Că nu mai ia soarele. Păi așa trebuie să plecăm, bă, victorioși. Sau înfrânți. Apă, bă, de prins. Măcar ne-am amintit cum e, știi? Scot crab după crab, cât un ten mai bag în sac. Peștele pe vadă la trac, am sondat pe substrat, yeah. Dau lansat sau plantat, yeah. Pus nomen la cârlig, sigur o să-l sparg, yeah. Partidă de partid am exersat, strategii am învățat. Am creat să fie totul balansat, n-a de premiu m-am băgat, îl aduc din larg.